Întrebare, ce părere aveți despre reciclare? Ajută acesta la ceva? Da, sigur, este foarte importantă reciclarea, pentru că se economisesc multe materiale care ar fi periculoase pentru mediu și pentru sănătatea populației. Ok. Citiți articolele sau anunțuri legate de mediul înconjurător? Da. Sunteți mulțumit de curățenia din orașul dumneavoastră? 25%, 50%, 70%, 100%. 50%. Credeți că este benefică campania primăriei pentru amendarea celor ce nu respectă curățenia în oraș? Da. De ce? Pentru că dacă nu vor de vorbă bună, atunci trebuie obligați. Și ultima întrebare, respectați sortarea deșeurilor? 25%, 50%, 75%, 100%. 75% pentru că nu sunt alte posibilități. Nu pentru că n-aș vrea să fac 100%, numai că aici, dacă populația face un efort ca să sorteze aceste deșeuri, atunci trebuie să se regăsească și în factura pentru aceasta, deci să scadă un pic factura la populație, că sunt cam mari. Din orașul dumneavoastră? Nu foarte tare, dar nu se simte bine de curățenie. Cam în ce procent? 25, 50, mai mult, nu. De curățenie sunt mulțumit în proporție de 75, să zicem. 25 ar mai încapă. Credeți că este benefică campania primăriei pentru amendarea celor ce nu respectă curățenia în oraș? Da, dar măcar dacă s-ar respecta. Adică chiar pe bune să dea amenzi. Și benefică orice campanie în sensul ăsta. Respectați sortarea deșeurilor? Da. Avem acasă coșuri și... Cam în ce procent? Da. 100%? Da. Citiți articole sau anunțuri legate de mediul înconjurător? Da. Ți-ai abonat și la site-ul primăriei și ne uităm că sunt acțiuni de genul ăsta. Ce părere aveți despre eficacitatea actualului sistem de gestiune a deșeurilor? Deci, din păcate, nu-i finalitate. Chiar dacă noi le selectăm acasă, vedem că cei de la RER le introduc în aceeași mașină și unele și altele. Și am impresia că la finalizare e cam același lucru. Deci este o gestiune proastă. Da. Deci încă nu există finalitate. S-a început, dar trebuie să meargă procedura până la capăt. Ajută acesta la conservarea condițiilor de mediu? Sigur. Citiți articole sau anunțuri legate de mediul înconjurător? Câteodată. Sunteți mulțumit de curățenia din orașul dumneavoastră? 25, 50, 75? Nu. 100%, 25%. Credeți că este benefică? Nu, 50%. Credeți că este benefică campania primăriei pentru amendarea celor ce nu respectă curățenia în oraș? Eu aș pune și închisoare. Respectați sortarea deșeurilor? Da, chiar facem. Ce părere aveți despre eficacitatea actualului sistem de gestiune a deșeurilor? E proastă? Nu aveți nicio părere? O părere bună? Sau eu zic că e bună. Vin în fiecare luni să ia deșeurile sticlele noastre de plastic, deci dacă vine în fiecare săptămână, zic că e bună. Pentru o mai eficientă gestiune a deșeurilor, ați fi de acord cu sortarea deșeurilor dumneavoastră? Sigur. Considerați necesară reabilitarea sistemului de gestiune a deșeurilor? Dacă știm ce înseamnă asta, probabil. Orice înseamnă mai bine, da. În orașul nostru. Dacă puteți să ne dați câteva procente, 25%, 50%? Să știți că eu cred că se manifestă interes pentru curățenia în oraș. 75%? Și cam așa, da. Deci față de alte orașe. De ce credeți dumneavoastră că este importantă curățenia în jurul nostru, dar mai ales pentru mediu? Deci trebuie să reflecte ceea ce e în afară, trebuie să reflecte ce e înăuntru. Dacă noi ne simțim curați pe dinăuntru, vrem să fim și înconjurați de curățenie. Aveți pură dreptate. În ce măsură respectați dumneavoastră sortarea deșeurilor? Să știți că sunt foarte conștiincioasă. Am separat pungă pentru gunoi menajer și separat pungă în care țin deșeuri reciclabile pe care le pun pe fiecare în recipientul lui. Am o notă bună. Felicitări! Ce considerați că am putea face fiecare dintre noi pentru îmbunătățirea mediului înconjurător?
În primul rând să ne amintim ceea ce am fost învățați de către părinții noștri și la rândul nostru să învățăm pe urmașii noștri să se poarte așa cum trebuie, să respecte natura, să o iubească și să se bucure de ea. Cum contribuiți personal în menținerea curățeniei în orașul nostru, în afară de sortarea deșeurilor? Acum, concret, am făcut curat în jurul blocului, am adunat de acolo ce am găsit. Am spălat geamul la uscătorie, perdeaua, am făcut și eu ce am putut la mine acolo în jurul meu. Deci chiar îmi pasă. Da. Credeți că este benefică compania primăriei pentru amendarea celor care nu respectă curățenia și aruncă mizerii pe jos? Fără discuție, fără discuție. Sunt unii oameni care nu înțeleg de vorbă bună și pentru asta trebuie aplicate măsuri coercitive. Sunteți mulțumiți de curățenia orașului dumneavoastră? 25%, 50%, 75% sau 100%? 100%. De ce credeți că este importantă curățenia în jurul nostru, dar mai ales pentru mediu? Pentru că un mediu sănătos este mai benefic pentru toată lumea și toți oamenii care trăiesc într-un mediu sănătos au și o gândire mai eficace, să zic așa. Și energia lor este mai mare, cu alte cuvinte, un mediu dăunător le afectează și sănătatea și capacitatea intelectuală. În ce măsură respectați sortarea deșeurilor? 25%, 50%, 75% sau 100%? 100%. Consider că este foarte important să sortăm deșeurile și să reciclăm, pentru că astfel putem refolosi aceleași materiale și natura este salvată. Credeți că este benefică campania primăriei pentru amendarea celor ce aruncă deșeurile pe jos? Da, consider că este o idee bună, pentru că majoritatea nu realizează cât de important este acest lucru și este o măsură mai extremă, dar unii doar așa reușesc să înțeleagă. Mulțumim frumos! Mulțumim.